Există mai multe metode pentru a ușura procesul de spargere al nucilor. Există metode de pregătire a nucilor pentru a se sparge mai ușor și există mai multe metode de spargere a nucilor pentru ca miezul să rămână cât mai întreg. Cea mai răspândită metodă este înmuierea nucilor în apă timp de câteva ore înainte de a fi sparte. A doua metodă este punerea nucilor în pungi, iar apoi păstrarea lor în congelator timp de câteva ore înainte de a fi sparte. Iar a treia metodă ar fi fierberea nucilor timp de 10 minute. Nucile se fierb și se lasă să se răcească în apa în care au fiert. De asemenea, există mai multe metode de desfacere a nucilor. Una dintre ele este cu ajutorul unui cuțit. Cuțitul se introduce în partea mai plată a nucii. A doua metodă este prin folosirea unui ciocan și lovirea nucii. Totuși, nuca nu trebuie lovită la nimereală, deoarece, pe de-o parte, se sfărâmă conținutul și bucățile de nuci vor fi mici și pline de coș de nucă, iar pe de altă parte se face foarte multă mizerie. Pentru a scoate bucăți cât mai mari de nucă, nuca se lovește ușor lateral pe părțile bombate, iar apoi se aplică o lovitură mai puternică în partea ascuțită. În asemenea fel, nuca se sparge fără să se împrăștie, iar conținutul ei rămâne destul de intact. Metoda păstrării nucilor în apă rece câteva ore nu ajută decât foarte puțin ușurarea procesului de spargere al nucilor. În schimb, celelalte două metode, prin fierbere sau congelare, ajută destul de bine. Metoda prin fierbere a nucilor ajută nucile să se spargă foarte ușor. Este cea mai curată metodă. În schimb, apa pătrunde în interior, udă puțin nuca și nu poate fi păstrată pentru mult timp, sau dacă dorim să o păstrăm, va trebui să o uscăm în cuptor. Metoda prin congelare este și ea destul de bună, ajută nuca să se spargă foarte ușor și calitatea miezului nu este deloc afectată.